Jules Renard, Molcoveață, moneda de argint. Doamna Lepic, n-ai pierdut nimic, Molcoveață? Molcoveață, nu, mamă. Doamna Lepic, de ce spui imediat nu, fără să știi? Întoarce-ți mai întâi buzunarele. Molcoveață trage căptușeala buzunarelor și le privește cum atârnă ca niște urechi de măgar. A, da, mamă, dă-mi înapoi. Doamna Lepic, dă-mi ce? Deci ai pierdut ceva? Te-am întrebat într-o doară și am ghicit. Ce ai pierdut? Morcoveață, nu știu. Doamna Lepic, bagă de seamă, iar vrei să minți. Dai de colo-colo ca o vrabie zăpăcită. Răspunde clar. Ce ai pierdut, titirezul? Morcoveață, exact. Nu mă mai gândeam la el. Da, e titirezul meu, mămico. Doamna Lepic, nu, nu-i titirezul tău. Ți l-am confiscat săptămâna trecută. Morcoveață, atunci briceagul meu. Doamna Lepic, ce briceag? Cine ți-a dat un briceag? Morcoveață, nimeni. Doamna Lepic, sărmanul meu băiat, nu mai ajungem nicăieri. S-ar zice că te scot din minți. Doar suntem singuri, te întreb cu frumosul. Un fiu care-și iubește mama îi mărturisește tot. Pariez că ai pierdut moneda ta din argint. Nu știu nimic de ea, dar sunt sigură că e așa. Nu nega, te ghicesc după nas. Morcoveață, mămico, moneda asta este a mea. Nașul mi-a dat-o duminică. Am pierdut-o, cu atât mai rău pentru mine. Este păcat, dar o să mă împac cu asta. De altfel, nu țineam deloc la ea, o monedă mai mult sau mai puțin. Doamna Lepic, uitați-vă la el, oratorul. Și eu care te ascult, femeie, în toată firea. Deci pentru tine nu contează că îl necăjești pe nașul tău care te răsfață atât și care o să se înfurie. Morcoveață, să ne închipuim, mămico, că am cheltuit-o cum mi-a plăcut. Ar fi trebuit să o păstrezi toată viața? Doamna Lepic, destul strâmbătură. Nu trebuia nici să pierzi moneda asta, nici să o cheltuiești, fără să-ți dau voie. Nu mai ai. Înlocuiește-o, caut-o, fabrică-o, descurcă-te. Aleargă și nu mai sta de vorbă. Morcoveață, da, mămico. Doamna Lepic, și-ți interzic să spui da, mămico, nu mai fă pe originalul. Ai grijă de tine, să nu te aud fredonând, fluierând ca un căruțaș fără grijă, nu-ți merge cu mine.